Salutare tuturor, numele meu este Alin. De data asta voi folosi o altă aplicație filmat, nu știu cât de bună e. Nu, n-am cred că am închis filmarea. Din câte puteți vedea, o să jucăm Brawl Stars din nou. Da, dar de data asta am cam avansat în trofeu. Mă știți că data trecută aveam 800? Hei, acum am 4771. Nu știu cât de bine o să se vadă. Eu sper că bine. Aș da jocul mai încet, dar nu știu cum se aude. Hai că-l dau. Oh, n-apare acolo chestia. S-a apărut? A, da, apare. Aia continuă cu media. Merge puțin în lag. La acest token dublere. Bun. Ne ducem aici. Bam, bam, bam. Pe cine să luăm? Da, din câte vedeți, nu mai știu câte aveam data de trecută, acum avem 20 de brawleri. Ultima dată am jucat cu Barley. Da, vreau să fac chestii. Gata. Ne ducem la Reward. Avem acest Brawl Box. N-are șanse să ne pice nimic. Da. Review Season. Mă întreb dacă mai pot să mai avansez aici. Nu cred. Pe cine să iau eu? Mă duc la jos. Mai am de brawler de aprobat Penny și cine? Și Bibi. Parcă ultima dată când ne-am jucat Brawl Stars, acum o grămadă de luni, parcă ne-a picat Daryl și Pop. Cum vedeți, merge destul de prost. Stați puțin. Dacă se aude zgomot, să știți că mă mișc. Mai nici deoarece aveam 19 și trebuia să... Și nu vreau să-mi se oprească filmarea din cauza bateriei. Până și la... Va trebui să pun pauză la film. Am reînceput. Iar reintrăm pe server și o să-i dăm play. Wow, deja sunt în showdown, ce rapid. Bine, nu sunt în showdown, dar o să mor din nou. Nu mă așteptam să ieri. Se și blocase, dar acum să dau un play. Acum o fac. Am revenit, am murit din cauza mediului prost, dar să sperăm că reușim să trăim. N-am reușit. Dar măcar avem 2 trofee pe plus, ne-am recuperat din trofee.
Vedeți și voi cum face. O piscină care vreau să mă activ. Stați o clip. Am continuat. Vreau să aduc un amic, dar se pare că nu răspunde. Da. Continuăm. Sper ca netul să fie bun. Super. Connection error. Să vedem acum dacă merge. Hai că merge. Dacă se aud sunete de fundal, să mă anunțați. Îl cheamă El Primo. Vreau el. De ce te... Ok. Și aici am net prost, dar măcar merge mai binișor. Și nu îmi dă conexiune. Nu știu mă vor așa. Nu știu ce mapă e, dacă e cu asteroid sau nu. Dar sau de parcă e. Am un spectator. Uite pe Nani. Nu s-a blocat controlerul. Și mers. I-am dat 1000 de la minute în depărtare. Nu. N-am habar ce s-a întâmplat, dar măcar putem să-l vedem pe El Primo când se descurcă. La el cred că are net. Iar controler blocat. Nu! Nu te brainstorm! Sunt mort, e clar, în 3, 2, 1. Nu fac episod. Înseamnă chestia aia. Avem 10 minute abia. Nu știu, eu aș vrea să fac un 20 de minute. Îl luăm pe Barley. Eu nu știu cum să mă conectez la Supercell ID. Nu știu cum să mai fac pentru 5.000 de trofee pentru acel megabox. Că vreau să-mi pice și mie brawler nou. Mi s-a întâmplat odată o chestie de mi-a arătat vreo 3 numere din viață. Adică vedeți cum arată acolo acel Brock 4300 mi-a arătat, sau acum 5000
920. Sau cât o avea acum. Chestia asta mi s-a întâmplat altcumva. LOL. Mi s-a întâmplat așa. Aveam 3 numere. 3. Apoi lăsa spațiu 5 și apoi încă un 3 sau ceva de genul. Și eu nu știam câte suteam la viață. Cel mai rău era când îmi scădea o grămadă din viață. Eram ceva de genul, îmi arăta o singură literă. Au la mine literă, cifră. Am revenit. La meciul ăla am făcut rank-out la mine. Am avut 7 trofee, adică am ajuns pe locul 2. Bun. Acum nu știu ce mai facem. Eu vreau să fac costurile alea cu shutdown, că îmi dă o grămadă. Cine știe, poate chiar ajungem și la 1 megabyte, să nu se Vreau să strângem 40 de vizionări și la acest videoclip. Și vreau să strângem 5 like-uri. Cred că 5 like-uri e maximul care putem să strângem. Da, dar eu vreau 5 like-uri. Și când văd că se strâng 5 like-uri, vom lansa următoarele 3 episoade. Bine, probabil că și dacă văd să strâng 4 like-uri. Bine. Și dacă văd că se strâng 0 like-uri, eu tot o să postez. Îmi place ghiulețul ăla frumos. Are star power. Hai să luăm pe Dynamite, dar nu prea știu eu să joc el. Până atunci să mă scăpăm. Nu știu, ăsta-i Hudson sau ce? Că n-am idee. Nu mai jucat de mult Brawl. Da, cred că să consum și... nu știu, n-am nicio idee. Poate să încercăm modul ăsta de joc cu Hudson. Speram de când să încerc. Hudson. Să vedem pe cine mi-au. Sau pe Dynamite, la el să-i dau suggest Brawl. Gale. Da, el pe Gale. Îl ia oare?
L-a luat. Nu știu, mi se pare bun la game modul ăsta. Adică, practic, dai damage la toate adversarii de lângă. Bam, bam, bam. Eu nu prea știu ce trebuie să faci. Decât să stai aici și să campezi atât. 15 minute. Păi dacă aplică să campezi, ar fi destul de ușor. Campezi și luptă. Atât. Nu, să nu vină pisica mea pe mine. Nu, n-am învins. Nu chiar. Da. De ce să nu știu? Nu știu dacă o să câștigăm, dacă o să pierdem. Vedeți câte minute sunt. Bine, adică eu văd câte minute sunt. Voi normal că să vedeți. Am luat. Nu știu de ce. Până acum nu m-am luat. Uite, acum nu mai am. Vedeți? Mă întreb dacă am uitat pe cineva pe mine. Am și luat damage. Stăm aici și cam... Vedeți că și-au păzit. Dar nu a fost cam o bună idee. Iar pierdem. Nu știu pe cine să-mi iau.
Mi s-a închis net.